Să arăt, eu sunt Wolfie Gaming și acesta este primul meu videoclip de pe acest canal. Vreau să vă spun câteva chestii, că nu sunt singura persoană care a contribuit la formarea acest canal. Și aș vrea să veniți odată să vă uitați. De fapt, eu am făcut totul, tu doar filmezi. Taci, mă! Taci! Da, acesta este persoana care m-a ajutat foarte mult. Pentru că tu nu știi engleză. Hai, shut up. Nu vede ajutor. No, bun, ce facem? Da, și nu e doar o I made cookie, este și... Eu sunt Cookie. Mie-mi zici Cookie. Da. Zici uite. Ba nu, ție zicem Tibi. Da, aceștia sunt cele două persoane care m-au ajutat la construirea canalului. Acestea sunt Da, româna vieții. taci. Și să sperăm că să ajung la un număr de abonați cât mai mare. Atât am vrut să zic. Dacă vrei, distribui pe Facebook. Taci! Pa, pa! Vai.